zi frumoasă cu soare. Astăzi ne pornim cu, bineînțeles, Furia Neagră. Mergem la mare. Mergem pentru că astăzi este soare și frumos și am zis că să profităm de această zi frumoasă de soare. Că de ce nu? De ce nu? Am tot stat în casă și atunci cel mai bine e să ieșim la aer. Să ne bucurăm și noi de aceste zile frumoase. Că este frumos afară. Da, am ajuns și la Birling National Park și da, să vă arăt. Da, și am parcat undeva în parcarea locației și pentru o parcare de toată ziua trebuie să plătești nici mai mult, nici mai puțin de 5 lire. Ceea ce este un buget destul de bun, părerea noastră, și stai toată ziua, nu trebuie să-ți faci probleme de parcare. Închidem mașina pentru că o să stăm o perioadă și mergem acum să vizităm. Am plătit parcarea. De să vă arăt și vouă pe aici prin jur. Deci după cum bine ziceam, Birling Gap este la vreo aici prin jur. Deci după cum bine ziceam, Birling Gap este la vreo, mai știu, 15 minute. Orașul Brighton. Este super frumos. Mergem către mare pentru că am lăsat o piancă acolo și noi o să mergem acolo să ne întâlnim cu ea, pentru că am plătit parcarea după cum v-am zis. Deci buget de 5 lire, super bine, all day. Plătești toată ziua parcare, n-ai treabă. Pentru 2 ore am înțeles. Parcarea era în jur de 3 lire 50, ceva de genul. Plin de lume, după cum bine vedeți. Și super frumos. Dar toți, uite, de ce mai încolo? Oameni care fac plajă, vezi? Ce ziceți de view-ul ăsta? What the... Deci piciorul meu este aici și acolo este. Și Anca urlă de acolo. Da, lui Anca este frică. Te frică? Superb.
Deci ce să vă zic, soarele ăsta ne sparge. Ce să vă zic, îmi pare rău pentru filmulețul scurt de la Billing Gap and Seven Sister. Am încercat mai mult, dar am avut niște probleme cu camera, dar am încercat să fac niște poze cu telefonul, să filmez cu telefonul ca să vă arăt și vouă cât de frumos este acolo. Recomand să mergeți acolo dacă aveți timp liber, să vizitați, este foarte frumos. Noi am spus că trebuie să mai mergem încă o dată pentru că este un parc național și este destul de mare și noi am apucat să mergem doar într-o parte a parcului și am vrea să vizităm și cealaltă parte ca să vedem tot parcul. Plus că este foarte aproape de Londra, doar o oră jumate de condus, o oră 40 și ceva de genul. Deci merită plimbarea. Încă o dată îmi pare rău pentru videoclipul scurt și pozele, dar data viitoare o să-l fac mai lung. Ca istorie, ce am auzit și ce m-am documentat și eu, se zice că acea margine, prăpastie, este din lut, cretă, ceva de genul și s-a format datorită mării care se lovește în acel mal. Cu timpul, din cauza că este cu flux și reflux, marea când vine lovește în acel mal, iar acel mal se rupe puțin câte puțin. Și atunci malul se îndepărtează tot mai mult de mare. Ceea ce nu e ok, că din cauza asta casele care sunt pe acolo și farul și toate cele la un moment dat nu o să mai fie, pentru că or să se dărâme, să strice. Da. Deci încă o dată vă recomand, foarte, foarte frumos acolo. Foarte, foarte frumos. Data viitoare o să vă fac filmulețul mai lung și o să vedeți și voi. Da, încă o zi prin centrul Londrei. Da, și săptămâna viitoare o să fim tot prin centrul Londrei, avem ceva nivel pe aici și atunci o să fim doar în centrul Londrei și o să vă mai arăt așa mici peisaje de pe centru, ca să vedeți și voi, bine, majoritatea dintre voi știți. Da, încă o zi frumoasă. Se pare că Doamne ține cu noi și ne dă căldurică până la urma urmei. Și asta e un lucru bun, am putea spune. 11 grade la ora 9:10 fără un sfert chiar. E bine. Da, ne aflăm în partea centrală, în cartierul Kensington. Este lângă parcul Hyde Park, unde sunt muzeele, toate muzeele istorice, muzeul de dinozauri, muzeul de știință. Toate muzeele le găsiți aici în Kensington. Da, iar noi acum o să trecem pe lângă statuia memorială a lui Albert. Eu de câte ori trec pe aici, o spun în glumă că e din aur. Uitați acolo statueta, cum stă el. Nu pot să dau zoom, dar dacă treceți pe aici o să o vedeți. Este chiar în Kensington, în Hyde Park. Puteți scrie pe Google Albert Memorial și atunci o să vă aducă exact aici. Este un parc mare, am putea spune, pe câteva zeci de hectare. Super frumos.
avem acolo ceva statuie, nu știu cine-i nenea ăsta pe cal. Călărește și el, că îi place să călărească. Da. După cum bine vedeți, în Kensington aici este foarte, foarte mare sărăchie. Au mașini scumpe. Se zice că aici este o parte din oamenii cu bani. Bine, mai este și în Canary Wharf și mai sunt zone frumoase unde chiar se învârt bani de bani. Gata și pe ziua de astăzi. Am mai încheiat încă o zi de muncă cu succes, am putea spune, fără peripeții, spre binele nostru. Ne-am oprit puțin la magazin, ne-am făcut ceva cumpărături, că nu mai aveam de mâncare, nu mai știam ce să mai mâncăm și noi. Și am avut o listă făcută de șefa casei. Am finalizat această listuță cu brio și acum ne îndreptăm către casă. Dar mai întâi trebuie să ne oprim la poștă, că mai avem ceva treabă în drum. Mai avem ceva treabă la poștă. Ne oprim acum să luăm ceva pentru un coleg de muncă, că vrea să schimbe adresa și de ceva vreme săracul tot zice: bă, nu uita să-mi iei un formular să-mi schimb și eu buletinul, permisul. Și zic: bine, las că ți-au mâine, ți-au păiune și tot uiți. Foarte urât din partea mea, dar nu-i problemă, că acum ne-am făcut bilețel și mergem să ne luăm, să ne, cum se zice, să ne respectăm promisiunea. Da, ce să vă mai zic, dragilor, cam atât pentru astăzi. Cam atât pentru astăzi. Ne vedem mâine dimineață la o nouă povestioară și să vedem ce ne mai întâmplă ziua de mâine. Dacă avem peripeții sau nu avem. Teoretic ar trebui să fie totul ok, pentru că ne-am planificat deja ziua de mâine și atunci ar trebui să fie ok. Vedem, vine și weekendul, poate pe weekend mergem puțin la plimbărică din centrul orașului. Am să vă filmez ceva și de acolo. Dacă este vremea frumoasă, bineînțeles, pentru că acum, după cum bine știți, avem voie să ieșim afară, să călătorim, să mergem în stânga, în dreapta, să nu mai stăm în casă ca șobolanii, cum zic eu. Da, ne vedem mâine dimineață.